Suci din casă să mizi și afară. Lângă sole v-ați dat, cuvântul mi-a ascultat. Că de altfel înghețat. Am venit aici la voi, doi copii și mult noroc. Ia mai mânați-i! Nu suntem din România sau Câșnița sau Bosnia, dar suntem din Giurgiulești, nu cumva să ne gândești. Am venit să vă urăm vești a nouă să vă dăm. Astăzi este anul nou, am venit cu plug și un gol. Să mă-i toarnă? Anul care a trecut am lucrat nespus de mult, că așa-i dat de la bătrâni, să urăm la oameni buni. Văd aici la dumneavoastră că aveți de toate pe masă, necesiți cu băutură, cu bălaci și cu friptură, cu vântier și suică bună, făcută numai de bine. Și dați și colăcei, că vă dăm în coapă. Ia mai turnați-i! Hai să trecem la butoi, să cinstim un par cu voi. Un achiu de tescovină, să ștergem gâtul de rugină. Ia mai turnați-i! Anul nou să vă dea vouă ce ne-a dat și statul nou. Euro, dolari, mai multe, să punem ștampila unde? Președinte pentru alege, să ne scoată o nouă lege. Să ieșim din hibernare, să plecăm de votare. Să venim apoi acasă ca să stăm cu toți la masă. Ia mai turnați-i! Să aveți și voi ca mine sănătate și mulțire. Fete multe și frumoase, portocale mari de moase, Mercedes cu tot cu chei și un sac mare cu lei. Să vă fie masa în masă, să vă fie casa în casă, să aveți scaun la masă și pe masă altă masă. Ia mai turnați-i! Iar acum, gospodari, scoateți banii din țară, scoateți banii din Batista, că de nu vă dai din listă. Și ne-o duce la sasedul, fără de umblă cu mopedul. De urat, am mai urat, dar cam gâtul s-a uscat. Văd că voi n-ați observat că noi chiar ne-am supărat. Ori e vin nu prea aveți, ori e vin prea multe ceți. Nu vă supărați deodată, că-ți plecăm la altă poartă. Ia mai turnați-i! Dar acum gați, da, lasă noi plecăm la altă casă. Văd că voi n-ați observat că noi chiar ne-am supărat. Să nici soc n-ați turnat, să-mi porni noi pe uscat. Iar acum, flugușor, tragem noi pe la izvor. Boii ca să-i adăpăm, flugul ca să-l spălăm. Avrei cu zurgălăi, opriți plugul lor pe căi, ca să coborâm în vechi, să gustăm din vinul reci, și la chiu cu un cinzeac, să ne oprim în prag. Ia mai turnați-i!